Prima fotografie cu Donald Trump în închisoare a fost publicată de poliție. Este primul președinte american care are o astfel de fotografie. Trump a fost de acord să se predea autorităților din statul american Georgia. Cu toate acestea, a depus o cauțiune de $200.000 și a acceptat condițiile de liberare. Printre acestea se numără inclusiv postarea pe rețelele de socializare a mesajelor care au legătură cu acuzațiile ce îi se aduc. Însă imediat ce a plecat de la secție, Donald Trump a postat pe rețeaua socială X, fostă Twitter, pentru prima dată din anul 2021. Aceasta este fotografia lui Donald Trump făcută de polițiști după ce acesta a aterizat în orașul Atlanta din statul Georgia pentru a se preda polițiștilor. Este a patra oară în acest an când fostul președinte s-a predat autorităților federale sau locale după ce i-au fost aduse mai multe acuzații. Donald Trump le-a spus reporterilor prezenți că nu a făcut nimic greșit. It's a very sad day for America. This should never happen. If you challenge an election, you should be able to challenge an election. I thought the election was a rigged election, a stolen election. And I should have every right to do that. As you know, you have many people that you've been watching over the years do the same thing, whether it's Hillary Clinton or Stacey Abrams or many others. When you have that great freedom to challenge, you have to be able to, otherwise you're going to have very dishonest elections. What has taken place here is a travesty of justice. We did nothing wrong. I did nothing wrong. And everybody knows it. Dosarul lui Donald Trump din închisoare arată că acesta are 1,90 m de centimetri înălțime și cântărește 97 de kilograme. El este caracterizat ca având ochi albaștri și păr blond. Înainte de predare, Trump a acceptat să plătească o cauțiune de $200.000 și alte condiții de eliberare, inclusiv să nu folosească rețelele de socializare pentru a intimida co-inculpații sau martorii din acest caz. Până acum, în acest dosar, 12 inculpați, inclusiv Trump, s-au predat. Fostul președinte și 10 co-inculpați sunt acum pe cauțiune. Un inculpat, Harrison Floyd, se află în arest. Cu toate acestea, Donald Trump a decis să posteze o fotografie pe rețeaua socială X pentru prima dată de când i-a fost restricționat accesul în 8 ianuarie 2021. Deși interzicerea a fost ridicată de noul șef al X, Elon Musk, fostul președinte american a decis să nu protesteze. În mesajul publicat acum, Donald Trump a spus că nu se va da bătut. Specialiștii consideră că nu se va ajunge la final acestui dosar înainte de alegerile din Statele Unite. Cazul e unul destul de serios. Gândiți-vă, există o înregistrare telefonică în care Donald Trump este surprins cerând unui oficial care se ocupa de alegeri în Georgia să-i facă rost de 11.780 de voturi în statul Georgia, stat Georgia care este unul cheie în alegerile prezidențiale și pe care Donald Trump le-a pierdut. O să discutăm despre alegerile prezidențiale în același timp cu procesele în care este inculpat judecat Donald Trump, pentru că e foarte puțin probabil, o să vedem care o să fie deciziile judecătorilor, dar e puțin probabil să avem verdicte finale sau ceva de acest gen până când vom intra în linie directă către alegerile prezidențiale. Donald Trump se confruntă cu 13 capete de acuzare legate de cercetările sale de a schimba soarta alegerilor din 2020, care au fost câștigate de Joe Biden.